Wow. Ăsta da fulger. Salutare! Hello! Bine ne-am regăsit din nou. Astăzi suntem în Ordorheiul Secuiesc, iar în minutele următoare o să vă arătăm atracțiile principale din acest oraș. Centrul și bisericile care se află aici. Da, iar după aceea o să mergem în afara orașului la celebra statuie a lui Isus. Cred că e cea mai mare statuie din Europa de Est. Da, statuie cu Isus, mai exact. Și are în jur de vreo 20 de metri înălțime. Da, o să vă dăm mai multe detalii acolo despre ea când o să ajungem la fața locului. Exact. Suntem pentru prima oară în acest orășel și am rămas plăcut surprins de ce curățenie este și cât de verde este orașul. Eu zic că ar trebui să luăm o piatră în gură. Așa se zice, când vizitezi un nou loc pentru prima dată, trebuie să iei o piatră în gură să nu uiți drumul. Da, și sperăm să nu înceapă ploaia. Da. Idź Cât de frumos se pot vedea. Probabil că sunt niște stele, nu? Da. Aceasta din față cred că e sistema Casei Regale Maghiare sau ceva de genul. Iar în spate avem steagul Ținutului Secuiesc. Și-au marcat teritoriul. Asta cred că e piața centrală, sau? Da, parcul central, din ce am văzut pe Google. Dar clădirile sunt majoritatea reabilitate și totul arată chiar foarte, foarte bine și foarte aranjat. Chiar și această coloană seamănă cu aceste tradiționale care se fac și în România prin diferite zone ale țării. Păi, cam așa ceva. Haide! Nu-mi doresc. Ajut? Nu, sunt de 1.500.000. câteva zeci de trepte doar. Hai să mergem la curtea de arce și la 1500 de scări. Fac. Cred că este ceva slujbă la biserică astăzi. Cum ziceam și mai devreme, cred că este o sărbătoare, ceva de-a lor, că majoritatea, cred că toți oamenii de aici sunt de origine maghiară.
Dar arată foarte interesant la cum sunt îmbrăcați toți la fel. Acum o să coborăm în centru. Hai, domnișoara! Din 1593 este fondată această clădire. Ce vechime! A fost fondată în 1910-1912. Colegiul Reformat. Nu înțelegem că nu scrie în română, scrie în maghiară. Biserica aceasta din fața noastră n-am putut să intrăm în ea pentru că este închisă. Aceasta din față este primăria. Acestea sunt costume tradiționale.
Acesta este Castelul Peleș. Este redat foarte fidel din ce... Foarte realistic, așa. Da, din ce văd. Uite, Bran. Da, Castelul Bran. Aici avem din nou Parc Râșnov. Da, super. Aici? Cred că este... Cetatea de la Feldioara, uite. Feldioara, da. Mă gândeam că e cea de la Rupea, dar nu. Și aici avem Cetatea Sighișoara. Cred că, da, Cetatea Sighișoara. Și trenulețul. Hello! Bine v-am găsit! Aici suntem la Parcul Mini Transilvania din Odorheiu Secuiesc. Toate construcțiile sunt date foarte fidel și reale, adică ce surpriză! Da, plus că ai și un trenuleț cu care te poți plimba. Da, și pe plăcuțe sunt scrise gările unde ar opri în fiecare stație trenulețul. Uite, Mănăstirea Brâncoveanu am văzut-o mai devreme. Trecere la nivel cu calea ferată. Trebuie să fim atenți că ne luăm amendă. Aceasta este Cetatea de la Rupea. Iar acum, întoarce-te. Trebuie să vină trenulețul. Acum intrăm în gară și așteptăm să luăm trenulețul. Vrei să filmezi, da? Da.
Aici avem depoul sau revizia, unde mai este o locomotivă. Aici mai este un vagon. Și acesta, cred că pe el pot să car câte ceva. Oricum, experiența a fost una unică, că n-am mai fost niciodată în viața noastră cu un trenuleț așa de micuț. Doar în străinătate am mai văzut prin Germania sau prin țări din vestul Europei. Dar am rămas plăcut surprinși de această experiență. Și sperăm să vă placă și vouă. Și mocănița aceasta arată foarte, foarte bine și chiar sunt curios cum s-ar auzi când ar fi în funcțiune și dacă se aud frumos fluierele. Cred că o să vină ploaia cât de curând. Ce insecte mari! Mamă! Albină. Asta ce ar fi? O lăcustă sau greiere? Păianjen. Și cele e un gândac. Și în spate e fluturile. Cred că va fi întreagă expoziție, că scria acolo că se deschide în curând, deci... De tu care îți dai seama că ar fi? Nu este, că scrie în românește, în engleză și în maghiară. Este biserica reformată, care am vizitat-o mai devreme. Da. Sau cea pe care cred că au nu să vizităm și era închisă. Cetatea din Bădeni. Bădeni. Uite, am și un restaurant. Restaurant pe bune, unde poți să mănânci. Sau poate era miniatură. Poate am și miniatură. Uite, acesta este castelul de la Jidvei, de la Betlenhaller. Mi se părea mie cunoscut. Sau era acela de la Carei, dar ăla e puțin mai diferit. Aici avem și cetatea din Sighișoara. Uite, biserica din deal. Da. Iar acum coborâm. Iar mă filmez la coborâre. Păi da. Seamănă cu traversele de cale ferată alea mai vechi. Da. Totul arată chiar autentic.
Dar chiar și când ești în trenuleț, chiar se simte așa, zici că chiar ești într-un tren real, cum se simte mișcarea aceea de la șine, exact așa simt și aici. Și mirosul, la fel. Da, da, deci e chiar o experiență care merită trăită. Și nu cred că găsiți în multe locuri din România, poate o fi chiar unicul, dar nu știu să vă zicem sigur dacă mai este și în altă parte. Nu cred că mai e, din ce am căutat eu și am văzut, nu mai e altul care să fie atât de complex. Și panorama. Se vede că a fost gândit așa până la cele mai mici detalii. Da, și oamenii care s-au ocupat sunt niște oameni foarte pasionați care și-au îndeplinit chiar un vis făcând... Dar trebuie să spunem și că prețul unui bilet pentru adulți e 35 de lei, copii și studenții 20 de lei și copii sub 3 ani au gratuitate. Și persoanele cu handicap, plus însoțitorul, dacă necesitau intrarea gratuită. Bine, să fim sinceri, nu prea le-a convenit când am întrebat, dar a spus mergeți și noi am profitat ce mers. Castelul Zichi, Zichi din Alești. habar n-am unde. Nici eu n-am auzit, dar e frumos. Vremea e superbă. S-a înnorat afară, nu mai este așa cald și se tot plimbi. Sperăm doar să nu vină ploaia, că în rest e perfect acum. Da, astăzi chiar o să mai vizităm. O să mergem după ce ieșim de aici din acest mini parc. Mergem să vedem statuia lui Isus, iar după aceea o să mergem spre Pride și Sovata. Acum o să filmăm trenulețul. Prețul unui bilet pentru plimbare cu trenulețul e de 10 lei pentru adulți și 5 lei pentru copii. Aici avem și boile herculane. Uite, castelul Banfi de la Cluj, de lângă Cluj, unde se ține Electric Castle, festivalul Electric Castle. Arată La foarte Bonțida. interesant. Deja începe să picure. Uite castelul Corvinilor. Jos. Da, cât de frumos și sunt. Se vede că au lucrat chiar și au dat interesul. Cetatea Alba Iulia. Ne cere scuze dacă în câteva filmulețe mai în spate se aude mai prost sunetul, dar microfonul de la cameră ne ajută doar când ținem camera spre noi și ne filmăm. Mănăstirea Horezi, de la Horezu. Ce bine detaliat, ce detaliată este. Uite și cetatea Deva în față. Da, pe asta ți-am spus mai devreme. Va trebui să ne grăbim puțin pentru că plouă.
Da, o să ne grăbim pentru că nu se ne aude nici camera. Avem de mers vreo 3-4 minute până la mașină. Cum spuneam la cameră, ne-am montat încă un obiectiv, încă un microfon, pardon, care este îndreptat spre noi, cum filmăm acum în față, și să înregistreze sunetul mai bine, pentru că microfonul camerei înregistrează sunetul doar când ne filmăm așa în direcția asta, pentru că wow. Ăsta da fulger. Iar microfonul celălalt este îndreptat spre noi. Mamă, vine ploaia tare. Ne auzim din mașină. Că trebuie să băgăm a doua. Bag a doua. Asta voiam să spun acum. Mamă, praf ne face. Vai, ce tare plouă. Și e rece. Acum s-a mai oprit, dar acum vreo 3 minute praf te făcea. Erau câteva bucăți de grindină, de gheață. Noroc că ne-am la noi să ne schimbăm. Și iată, ne-a ajuns și la statuia Inima lui Isus. A început ploaia. Tocmai ce se oprise și am reușit să ajungem până la Isus, pentru că drumul nu este asfaltat în totalitate. Vreo 4 km și jumătate, cam așa ceva, urci pe drum pietruit, dar este ok. Ce tare plouă în față. Arată foarte frumos, am vrea să urcăm în ea, dar cam tuna și nu știi ce să zicem. Are înălțime 22,5 metri și a fost construită din donațiile primăriei, nu mai știu, Georgiana. Ea a căutat pe internet detaliile. Deci din donație a fost construită și a costat aproximativ 200.000 de euro. Sperăm să vă placă acest video, iar în următorul o să vedeți partea a doua a excursiei noastre de astăzi. Ce m-a picurat! Da, a început ploaia din nou și o să plecăm. O să mergem spre Pride, o să vizităm Sarina de la Pride și după aceea o să mergem prin Sovata. Dacă nu plouă, sperăm să țină vremea cu noi. Da. Până data viitoare să ne regăsim cu bine, iar în următorul clip o să vedeți partea a doua de astăzi. Pa, pa! Pa, pa!